Tâmplarii, deși au fost o breaslă puternică la Sighișoara, ei apar menționați abia în a doua jumătate a secolului al XVI-lea, în anul 1563. Mai sunt apoi menționați în anul 1574, când tâmplarii din Sighișoara se opuneau înființării unei bresle similare la Biertan. Ăsta este atelierul tâmplarilor din 1574. E vorba de instrumentele cu care lucrau sau sculele cu care lucrau tâmplarii în secolul al XVI-lea. În fața noastră se mai află o ladă de breaslă a breslei Dogailor din anul 1811. Aici vedem o presă de struguri. Secol XIX, 1881. Așa arăta o presă de struguri săsească. Atelierul de cositorie, cum spun, atelierul provine din Arad și a funcționat până în anul 1995. Cuprinde și echipamente din a doua jumătate a secolului al XX-lea pentru a păstra originalitatea atelierului de la momentul achiziției. Cositorarii, breazla cositorarilor, apare menționată documentarea abia în secolul al XVI-lea. Cu privire la această breaslă, există un statut al Uniunii Breslelor de cositorari din Transilvania, datând din 1561, confirmat în 1578, precum și de o decizie a Universității din anul 1580 privind interdicția importului de produse de cositor. Foarte frumos. La fel, puteți să urmăriți instrumentele cu care se foloseau în breasla cositorarilor.